știam cum să zic. Da. Oh. Ia să văd. Nu-i nimic, puțin ai greșit, dar nu-i nimic. Nu se supără doamna. Nu se supără, doamna. Dar ia zic ce numere sunt acolo? 2, 1, 3, 4, 5. Bravo, tati, tu ești fetiță deșteaptă, tati. Tati, dar tu știi să zici 3? Ia zi. 3, Și 4? 4, Ia zi tare. 4. Bravo, tati, dar tu de când îl spui pe R? Și ia zi rățușcă. Lăciuscă. Și 3? 3. Poate să-l zică pe 3, pe 4, dar nu poate zică rățușcă. Ia zi rățușcă. Lăciuscă. Și 3. 3, 4. 4. Bravo, tati. Hai, acum pe care îl scriem? Pe asta. Ce număr este ăla? 3. Bravo, tati.